Laura și Matei par a fi o familie perfectă, însă Laura ascunde un secret teribil. Aș vrea să pot șterge totul. Mi-e rușine de trecutul meu. Când Traian Asachi, noul angajat al lui Matei, descoperă secretul Laurei, acesta începe să o șantajeze. Matei, bănuiesc că el nu știe așa ce trecut ai avut. Știu, porc ordinar. Tu crezi că am făcut filmele alea pentru bani? O să-i spun totul despre ea. Dar mai întâi, mă distrez și eu puțin cu ea. Ascultă aici, ori te culci cu mine, ori îi spun soțului tău totul. Tu alegi. Spune-mi dacă e vorba de oboseală sau dacă e vorba de altceva. De ce ar fi vorba despre altceva? Oare nevastă mea are pe cineva? Dacă nu mi-a duci banii până mâine, îi spun un bărbat tot atât. Sunt toți. Eu am plecat. Stai, că în afară de bani trebuie să mă plătești și natura. Laura, spune-mi de ce îmi faci asta? M-aș ataja. Va putea Matei să accepte trecutul soției? Laura și Matei s-au întâlnit în urmă cu un an de zile și s-au îndrăgostit din prima clipă. Laura a fost fascinată de umorul și inteligența lui Matei, iar bărbatul a fost atras de frumusețea și delicatețea Laurei. În urmă cu 3 luni, cei doi s-au căsătorit. Familia lui Matei are o afacere cu ciocolată. Ei au depozitul de marfă și birourile lângă București. Laura a fost repede îndrăgită de tot și se bucură să lucreze pentru afacerea familiei. Laura este foarte recunoscătoare pentru dragostea cu care e înconjurată de noua ei familie, fiindcă nu a avut parte de o copilărie frumoasă. Fata ascunde un secret dureros despre trecutul ei. Ea speră ca dragostea pentru Matei să o facă să uite acest trecut. Matei și tatălui inspectează în fiecare zi marfa însoțiți de administratorul depozitului, Petru. Am nevoie să ajungă la fix în Germania. Ai înțeles? Nicio problemă, șeful. Am luat toate măsurile astfel încât să decurgă totul normal. Bun, am nevoie să semneze nemții contractul. Da, da. Băi, puștule, da? Ia vino cu acela. Da, vino să se prezint. Șeful, el este noul nostru angajat. Traian Asachi, îmi pare bine. Ți s-a făcut instructajul? Da. Bun. Și am rugăminte la dumneavoastră să nu mai spuneți puștule. Am 25 de ani. Dar cum vrei mă să spun? Traian. Domnul Traian? Traian, e suficient. Traian. Da. Aici muncim. Muncești, câștigi. Da? Da. Da, să trăiți amânțeles. Să știți că eu am să depun tot efortul să muncești să fie bine. Sunt sigur. Am venit cu prăjiturele. Iată, uite. Petru, lasă prăjitura, au venit robineții. Ia pe cineva de la tehnic și ne întâlnim afară. Foarte gustoase. Da. Rămâneți acolo. Nu vrei una? Poți să le iei chiar pe toate. Da? Da. Mulțumesc foarte mult. Să rămână. Figura Laurei îi pare lui Traian destul de cunoscută și vrea să verifice dacă o cunoaște sau nu pe aceasta. Oare mintea îi joacă feste? Ia! Ia! Ce faci, bă, Traiane? Te uiți la filme cu femei? Mai bine ți-ai găsit una adevărat. Când am văzut-o pe soția lui Matei, nu mi-a venit să cred. Seamănă leit cu actrița mea preferată, Miss Kiss, din filme pentru adulți. Pe spate are o inimioară, așa, cu niște aripioare. Ești foarte curios să văd dacă are tatuajul ăsta cu aripioare pe spate. În cadrul firmei, fiecare membru al familiei deține un rol cheie. Matei, împreună cu părinții lui, Aurel și Elisabeta, se ocupă de buna funcționare a depozitului. Laura ține contabilitatea, iar Paula, sora lui Matei, lucrează la personal. Mi-a zis domnul Petru că să vin la dumneavoastră să semnez niște acte. Stai așa puțin. Stai că mă duc să ți le aduc acum, așteaptă puțin. Ia loc, te rog. Da, mulțumesc. Sunteți foarte drăguță. Îmi pare că ne-am mai cunoscut undeva. Ne-am mai văzut undeva? Nu, e prima oară când te văd. Sigur v-am mai văzut undeva. Nu știu, trebuie să-mi aduc aminte unde... Cred că mă confuz cu altcineva. Nu vă confund. Eu țin foarte bine minte figurile oamenilor. V-am mai văzut undeva la televizor. Într-un film. V-am văzut într-un film? Scuze-mă, un pic de treabă. Da.
Văzând reacția Laurei, Traian începe să creadă că a avut dreptate, iar tatuajul îi indică faptul că nu s-a înșelat. Laura este chiar vedeta pe care voia să o întâlnească. Să vă ajut, doamne, stați! Mulțumesc! Nu e nevoie. Cu plăcere. Hai că am adus actele astea. Da? Fii atent, dă-mi și tu semnătura așa pe fiecare pagină. Deci pe fiecare pagină aici jos, da? Dar ce-ai făcut? Nu mi-ai adus analizele medicale. Uitați. Nu, uite-le încoa. La doamnă. Le-am uitat acasă. Mă duc acum să vi le aduc. Nu te mai duci acum, dar mi le aduci mâine. Sărut mâna, doamna Paula. La revedere. Sărut mâna, doamna Laura. Sunteți foarte drăguță. Când i-am văzut tatuajul de pe spate, mi-am dat seama că-i Miss Kiss. Întotdeauna mi-am dorit să o întâlnesc, să o întâlnesc. Dar ce cu tine, ți-e rău? Ești palidă. Nu știu, nu mai funcționez. Probabil din cauza oboselei, nu știu. Cred că am nevoie de o cafea. Vrei și tu una? Nu beau. Când Traian mi-a zis că m-a văzut într-un film, m-am panicat. Mi-am adus aminte de toate mizerile prin care am trecut. Urmărește cele mai tari show-uri integral pe ProTV+.